Salutare tuturor! Astăzi suntem pe Brawl Stars. Ma! Bă, asta-i așa... Bă, ăștia sunt proști, cred. Ce rău sunt. Bă, ăștia nu cred că nu poate să facă nimica. Nimic. Uite. Ia să batem noi puțin cocrnacul. Ha! Prost mai e. Prostul. Omorât. Deci v-am zis că sunt deștept. Cred că nu v-am zis, dar știu că pot și vreau. Uitați-vă. Dacă noi mergem cu brawler, ne mai plimbăm. Uite-o. Este, băi! 50 de bomboane. Ok. Așa. Hai să jucăm. Vreți cu Rosa? Ce tare, nu e așa? Ni se încarcă meciul. Vă, cred că sunt bun la Brawl Stars. Dacă se apropie domnul ăla de mine, omor! Încercați voi să vă apropiați. Ați văzut și voi mai mare decât ca asta. Fii atent că îi fac eu aici o schemă. De ce? Nu te cred. O misiune puțin terminate. Acolo și... Wow! Am ajuns la Star Drop. Super rar! Pe bune! Hai să băgăm cu... Cred că vom fi foarte pregătiți pentru lupta asta. Da. Sunt așa pregătit. Mă uită la pe ăla. Ăla nu știe că... Omorât! Aveți grijă. Cu cine jucați? Am uitat să iau eu aia. Ia te bă pe el primo. El primo. Au. Nu. Cred că e greșeala mea puțin. Da, cred că mai trebuie să stau puțin. Hai, vino. Hai că... Ce bine joc. Ce prost e. Proscala nu l-am mai văzut. În plus...
Aveți grijă cu cine jucați. V-am mai zis. Bă, e prost, e prost, e prost, e prost. Dacă-l păcăl... Nu-i bun, cred că pentru un solo. Nu mor. Așa meriți. Pleacă, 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 pleacă. Ma, dau cu bani. Bombe cu bani. Ma, ha, ha. Proștii naibii, proști. M-am dus până că n-am luat demeni. M-am mișcat cam pe alea. Da. Campion. Dacă vreți să intrați în clubul meu, uitați cum se numește. Boshi 456 plus 218. Puteți intra aici doar cu 800 de trofei pentru dacă nu aveți prea mult, putem să scădem la 200. Să vedem. Shop-ul. Jetty, no! Asta ăștia sunt foarte rari. Ăsta e un monstru. Mai mine mă tot.